Joncțiunea! Vezi, asta nu înțelegeți voi, generația mai tânără. Fără mișcare, știi, fără sport, scleroză. Ai privit așa apa și ai spus: azi canci. Eu, să nu mă înțelegi greșit, eu fac totul cu plăcere. Încet. Ce? Calm, știi? Calm. Și uite el, atacă! Și acum, atacul. Victorie! Atac. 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 Atacul nu m-a surprins. Atac cimitirul. Atacă. Lansez. Atac. Sunt atacat. N-am să-mi însușesc niciodată această știință. Bine, dacă n-avem talent, n-aș prea-și crede. Nu, să nu exagerăm. E nevoie de puțină ambiție, voință și, bineînțeles, un exemplu. Sunt un maestru al genului, singurul care lucrez în stil european. Poze, atitudini teatrale, Am înțeles această precizare. atitudini teatrale. Am înțeles această precizare. Uite, astăzi o să stai tot timpul lângă mine, știi? N-aș prea-și crede. E rândul meu. Atac, câștig și-ți fac procent. Varianta